Prima fabrică de bebeluși ar putea deveni realitate în doar câteva decenii. Conceptul se numește Ectolife și este rezultatul a peste 50 de ani de cercetare. Fabrica ar putea produce până la 30.000 de copii pe an, iar părinții vor putea alege trăsăturile copiilor. Conceptul ne aduce aminte de Star Wars, atacul clonelor, cu fermele în care erau creați soldații imperiali. Very impressive. I'd hoped you would be pleased. Sute de fetuși se dezvoltă în interiorul unor capsule transparente unde sunt reproduse în tocmai condițiile specifice ale uterului uman. În unele cazuri, embrionii au fost în prealabil modificați genetic, astfel încât viitorii bebeluși să fie exact așa cum își doresc părinții. Pe cât de șocant sună, pe atât este de posibil având în vedere stadiul la care au ajuns tehnologiile ce ar putea transforma în realitate un asemenea scenariu. Omul din spatele conceptului Ectolife este Hashim Al-Gaili, un biotehnolog molecular iemenit. Acesta susține că proiectul ar putea rezolva problema natalității în scădere a omenirii, dar și să creeze condiții mai bune pentru viitoarele mame. Potrivit Organizației Mondiale a Sănătății, aproximativ 300.000 de femei mor în fiecare an din cauza complicațiilor sarcinii. Cercetătorul spune că ideea lui se bazează pe zeci de ani de cercetări științifice revoluționare din întreaga lume în domeniul fertilității și că ar putea deveni o metodă de concepție răspândită în doar câteva decenii. Procesul folosește fertilizarea in vitro, iar nașterea se produce prin apăsarea unui singur buton. Astfel, părinții pot alege embrionul cu cele mai mari șanse de a deveni o sarcină. Există și posibilitatea modificării genetice a embrionilor, astfel încât să poată fi personalizate trăsăturile și să fie eliminate eventuale boli genetice. Așa zisa fabrică de copii va avea 75 de laboratoare, fiecare cu până la 400 de capsule. Acestea sunt prevăzute cu un cordon umbilical pentru hrănirea fetului, dar și cu senzor pentru verificarea semnelor vitale. O cameră cu inteligență artificială scanează non-stop fetusul pentru a identifica eventualele anomalii genetice, iar părinții își pot vedea în timp real copilul în capsulă prin intermediul unei aplicații. Nașterea începe cu o apăsare de buton care declanșează scurgerea lichidului amniotic din interiorul capsulei, înainte ca acesta să se deschidă, iar părinții să-și poată ține pentru prima dată copilul în brațe. Deși se află la nivel conceptual, proiectul se bazează pe realizările reale în domeniul uterului artificial. În 2017, oamenii de știință au crescut pentru prima dată un mamifer într-un uter artificial. În 2021, oamenii de știință israelieni au îmbunătățit tehnologia. Aceștia au reușit să crească embrion de șoarece timp de până la 11 zile în pântece artificiale. Ceea ce este remarcabil în legătură cu această realizare este că 11 zile reprezintă peste 50% din perioada de gestație a unui șoarece. Potrivit oamenilor de știință israelieni, crearea unui uter artificial în care fătul să fie purtat din prima până în ultima zi este realizabilă din punct de vedere tehnic. Oamenii de știință chinezi la Institutul de Inginerie Biomedicală și Tehnologie din Suzhou lucrează în prezent la crearea unui uter artificial care poate purta copiii încă din prima până în ultima zi. La începutul anului 2022, Elon Musk a declarat că este timpul să înceapă să producă oameni în pântece artificiale. Acest lucru ar contribui la soluționarea problemei colapsului demografic și la colonizarea planetei Marte. Criticii pântecului artificial consideră că oamenii fabricați pot cădea mai ușor în datorii față de creatorii lor corporativi sau guvernamentali. În plus, influența familiei ca unitate socială ar putea scădea. Dacă toată lumea s-ar fi născut așa, ar fi fost corect, dar dacă unii copii sunt născuți de părinții ale arții de stat, va fi o mare problemă, spune unul dintre aceștia. Suntem doar la câțiva ani distanță de testarea uterului artificial pe oameni, scrie Elizabeth Chloe Romanis, academician în domeniul eticii sociale și al politicilor, în Journal of Medical Ethics, cea mai importantă revistă de etică medicală din lume. Între timp, Dr. Carlo Buletti, profesor asociat în cadrul Departamentului Obstetrică, Ginecologie și Științe de la Universitatea Yale, crede că uterul artificial complet funcțional ar putea fi realizat în următorii 10 ani. Celebrul inventator român George Gogu Constantinescu a prezentat în 1926, la Salonul Auto de la Paris, prima mașină adevărată, dotată cu o cutie de viteze automată din istoria automobilisticii.
Automobilul Constantinescu, cunoscut sub denumirea La Voiture Constantinesco, a atras atenția americanilor de la General Motors, care au construit-o în câteva exemplare. Puțini cunosc povestea lui George Gogu Constantinescu, un inventator român care a strălucit în perioada interbelică alături de nume precum Albert Einstein și Marie Curie. Acesta a pus bazele teoriei sonicității, cu aplicații revoluționare în tehnologia vremii. Printre invențiile sale se numără motorul sonic, pompa sonică și ciocanul sonic, dar cea care i-a adus celebritatea a fost cutia de viteze automată. Această inovație a făcut din La Voiture Constantinesco un simbol al inovației la Salonul Auto de la Paris. Spectacolul tehnologic a atras atenția gigantului General Motors, care a văzut potențialul mașinii românești și a semnat un parteneriat cu Constantinescu. Împreună au produs câteva exemplare cabriolet și sedan, care au făcut furori în Statele Unite. Presa americană era extaziată. O revelație. Automobilul Constantinesco, fără ambreiaj, fără schimbător de viteze, o singură comandă, acceleratorul. Mașina era un vis pentru orice șofer, cu un consum de doar 2,3 litri la 100 de kilometri și o viteză maximă de 60 km pe oră. Din păcate, sănătatea lui Constantinescu a pus capăt colaborării cu General Motors, dar tehnologia sa a trăit mai departe în cutia Hydromatic de pe Oldsmobile Series 70. Astăzi, La Voiture Constantinesco supraviețuiește într-un singur exemplar, păstrat într-un muzeu britanic. Până la moartea sa în 1965, Gogu Constantinescu a lansat peste 400 de brevete, lăsând o moștenire inestimabilă lumii tehnologiei. Multă lume crede că Dacia 1100 a fost primul automobil românesc. Realitatea este însă alta. Povestea primului vehicul românesc datează din anii 40, atunci când pe porțile fabricii Malaxa din Reșița ieșea un automobil foarte interesant, de 6 locuri, extrem de fiabil pentru acele vremuri și care s-a vândut excelent. Malaxa 1C a fost un proiect integral românesc care, din păcate, a fost preluat de sovietici și dus cu fabrică la Moscova. Și roadele muncii stau trează mărturie a energiei creatoare românești, încrezătoare în viitor. Primele mașini care au circulat în România au apărut destul de devreme, iar primul vehicul înmatriculat a fost un model Fene Herstal. Se întâmpla în anul 1900. Cu toate acestea, pentru mulți zeci de ani în România nu s-a produs niciun automobil, acest lucru întâmplându-se abia la finalul celul de-al doilea război mondial. În 1945, la sfârșitul războiului, cunoscutul industriaș român Nicolae Malaxa credea că economia românească își va relua boom-ul din perioada interbelică, că americanii vor veni și vor investi în țara noastră. Avea planuri mari, iar unul cel mai vechi, dar cu potențial în perspectivele creșterii economice postbelice, era construcția unui automobil românesc. Planul era unul deja cristalizat, așa că de la idee la construcția fabricii de automobile Malaxa din Reșița, dar și dezvoltarea primului automobil aveau să treacă numai 2 ani. Proiectul primului automobil românesc era gândit de inginerii de la SAM și uzinele Malaxa din București, alături de o echipă de ingineri sub egida lui Petre Carp de la IARE Brașov. Aproape 10.000 de muncitori și 100 de ingineri își găsesc aici utilizare și posibilități de creație. În largile birouri ale pavilionului administrativ sunt elaborate și desăvârșite în cele mai mici amănunte studiile și proiectele, care apoi se transmit uzinii spre fabricație. Producția mașinii a avut loc la fabrica din Reșița, acolo unde se produseseră acele tancuri compacte sau șenilete pe timp de război. Denumit Malaxa 1C, automobilul oferea un nivel înalt de confort și putea transporta până la 6 persoane. Caroseria avea o formă aerodinamică foarte elegantă, cu portbagajul în partea din față, sub capotă, unde se afla și roata de rezervă. Prinderea caroseriei pe șasiu se făcea prin tampoane de cauciuc. Malaxa 1C avea un motor cu 3 cilindri în stea, cu răcire forțată cu aer, motor capabil să dezvolte o putere totală de 30 de cai și o viteză maximă de 120 de km la oră.
La fel cum făcuse Tatra cu modelele sale și Volkswagen cu caferul inspirat de la Tatra, soluția constructivă era una cu totul în spate, motorul formând un tot cu diferențialul și cutia de viteze. Greutatea motorului era de 80 de kg, împreună cu diferențialul și cutia de viteză, ajungându-se la o greutate totală de 150 de kg. În atelierul de arcuri, foile sunt cărite în mașini speciale și apoi verificate cu preciziune. Pentru a asigura răcirea motorului între plafon și acoperiș, era lăsat un spațiu pentru canalizarea aerului necesar. Aerul era captat din față de deasupra parbrizului și era canalizat prin acoperișuri cu pereți dubli cu ajutorul unui ventilator care îl absorbea dirijând o parte peste cilindri, iar restul la carburator. Aparent, consumul de combustibil se ridica la cifra de 10 litri pentru 100 de kilometri. Uzinele Malaxa își propuseseră să producă undeva la un nivel de 800 de automobile pe an, un target incredibil pentru acele vremuri, având în vedere condițiile economice grele de la finalul războiului. Astfel că, din păcate, planurile de producție au rămas pe hârtie. Și roadele muncii stau trează mărturie a energiei creatoare românești, încrezătoare în viitor. Uzina a produs în jur de 200 de exemplare, asta pentru că între timp puterea de la București s-a schimbat, iar sovieticii au pus mâna pe economia românească. Naționalizarea forțată a industriei românești a dus la închiderea fabricii Malaxa, care a fost dezmembrată și transportată în Uniunea Sovietică, cu tot cu planurile, documentația și soluțiile tehnice. Legenda spune că un oficial din URSS, generalul Brejnev, ar fi fost transportat în Sofia cu o Malaxa 1C în acei ani și că ar fi fost atât de impresionat încât anume el a devenit factorul care a grăbit și determinat mutarea uzinei la Podgorie, în Urali, cu ideea ca Malaxa 1C să ajungă să fie produs acolo. N-a ajuns firește, pentru că doar să naționalizezi o fabrică și să-ți preiei utilajele și schițele nu e suficient, mai trebuie și ingineri pricepuți și entuziasmați de acest proiect. Tocmai această mutare a fabricii însă așteți practic toate informațiile documentare din arhivele românești, chiar azi nu mai pare să fie supraviețuit niciun exemplar de Malaxa 1C, singurele amintiri vizuale fiind câteva fotografii. Construcția unui automobil românesc avea să aibă loc abia peste 20 de ani. În 20 august 1968, pe poarta uzinei de la Colibaș, a ieșit Dacia 1100, un model inspirat din Renault 8, o berlină cu tracțiune și motor pe spate, ce avea să fie produsă ulterior integral în România. Start în proba de inteligență tehnică și creație. Pe șoselele țării a demarat triumfal, cu un an mai devreme decât se prevedea, primul autoturism românesc. Mașina a devenit instant un adevărat succes de vânzări, pentru că a dat posibilitatea oricărui român să cumpere o mașină de familie relativ ieftină și ușor de condus.